Au fost otomanii cei mai corecți dușmani ai țărilor române? Deja este o contradicție în termeni. Cum poate să fie un dușman, un adversar al tău care vrea să te lichideze să fie corect? Adică sau vreți să spuneți că existau unii dușmani care te lichidau parșivește pe la spate și unii care te lichidau bărbătește față în față cu tine? Nu, au fost pur și simplu, la un moment dat au fost adversari sau dușmani. În alte situații politice și istorice, otomanii au conlucrat cu voievozii români sau invers, voievozii români au conlucrat cu otomani, așa cum este cazul măriei sale, Vlad Țepeș, care foarte probabil a fost sprijinit cel puțin politic de otomani în timpul celor 5 mari incursiuni ale sale în Transilvania. Vă dați seama, dacă era la cuțite cu otomanii, ar fi trebuit să stea la linia Dunării și să păzească Valahia de eventuale incursiuni ale acăngilor, nu să-și facă de cap luni de zile prin Transilvania. Deci, fie și mai peste aceasta, a existat un suport politic al otomanilor pentru că erau co-interesați. Și orice jucător politic nu folosește întotdeauna pumnul, ci atunci când îi se pare lui că este avantajos, lasă anumite libertăți vasalilor săi, în cazul de față lui Vlad Țepeș, să-și facă de cap prin Transilvania, să-i bată pe unguri, pentru că, făcând toate lucrurile acestea, era în directul său avantaj. Vlad Țepeș, practic, slăbea pe adversarii direcția ai otomanilor, care, precum v-am spus, deja sfârșitul anilor 50, începutul anilor 60, ajunseseră să fie vecini pe linia Dunării cu otomanii. Un alt exemplu este Ștefan cel Mare. Ștefan cel Mare știm că a fost adversar majoritatea domniei sale cu otomanii. S-a bătut cu ei în anii 70, s-a bătut cu ei în anii 80, otomanii i-au luat 1484, i-au luat Chilia și Cetatea Albă, însă la codul Cosminului a beneficiat nu numai de ajutor politic, ci de ajutor chiar militar împotriva polonilor, pentru că la fel, vă repet, era în interesul otomanilor să sprijine pe vasalul său moldovean și să împiedice astfel o prezență militară și politică solidă, consistentă în Moldova.